care dă pe aparat. Ce? Uite! Hai! Oana! Uite! Delia, să nu mai dai din picioare că ne stropești. Să nu mai dai din picioare. Vin și eu la ora de picioare. Uite! Ce faci? Vezi trampolina? Stai că sar eu. Hai! Eu știu să sar mai sus decât tine. Da. De sărea ei de atâta. Cum am stat eu așa? Uite, tati! Dar nu-mi place că te ții de nas. Bravo! Nu-ți place? Dar nu te mai ține de nas. Hai, sări. Vrei să te filme sau nu? Da. Sări. Tati, vrei să pun mână ca broaștele? Da. Ia uite, Dan. Da. Dai să vezi și tu, tata. Hai să te văd. Bravo, broscuțelor. Hai, hai, tati. Tati, cine sunt eu acum? Mica sirena e. Adică nu, mica sirena va. Aceea fumătoria. Mașinile cu dubele, cu ce aduc ei marfă. Așa cumpărăm noi Toamna, da, și noi. Dar Lasă-mi am toamnă, zis pomii că